Suntem în Plața Redonda, piața rotundă din cartierul vechi istoric al Valenciei. Este o piață construită în 1837 de arhitectul municipalității. A fost ca o singură clădire. Clădirea din jur este rotundă în jurul acestei piețe în scop comercial. După 2007, când ea a fost renovată, reabilitată, s-a redat vechea funcționalitate de spațiu comercial. Aici sunt chioșcuri cu articole de mercerie. În mod obișnuit ea nu este atât de goală, acum nefiind sezon turistic și apropiindu-ne și de ora de închidere a barurilor, este gol aici. Și ceea ce vedeți aici este turnul Bisericii Catalina. Plața Redonda face legătura între caie Vicente Martir, strada Vicente Martir, care pornește din Plața de la Reina, unde veți ajunge cu toții, pentru că acolo este catedrala, și Plața Lope de Vega, unde se găsește cea mai îngustă clădire din Europa. Cel puțin așa se spune. La unul din chioșcurile din piață, lucruri tricotate pentru copii. Ce mi-a atras atenția sunt niște suveniruri, niște spadrile magnet, spadrile tipic valenciene. Uitați-le aici.